Salut, sunt Extremities. Vom încerca într-un scurt tutorial să vedem cum putem asupra unui text să aplicăm efectul de mașină de scris sau typewriting. Pentru asta am putea într-un text simplu Vega să creăm câte un keyframe pentru fiecare literă a textului nostru, dar este o metodă laborioasă. De câte ori schimbăm textul vom fi nevoiți să creăm din nou acele keyframe-uri. Nu are rost, mai ales că există o metodă mult mai elegantă. Putem folosi ProType Titler, un plugin destul de puternic pe partea de animare text din Sony Vegas, din păcate mai puțin documentat. În cazul nostru vom folosi pe trackul video deja creat presetul empty. Îl coborăm în trackul video, se deschide fereastra ProType Titler. Vom crea un text, micșorăm caracterele, schimbăm și fontul în Arial, să centrăm fereastra folosind acest buton. Putem ieși acum din modul editare text, poziționăm textul la mijlocul ecranului pentru o vizibilitate mai bună. Bun, în partea stângă avem proprietățile întregului bloc de text. Va fi nevoie să navigăm până la nivelul primei litere. Folosim acest buton. Deja avem selectat primul cuvânt cu proprietățile lui în partea stângă. Mai apăsăm o dată butonul și avem selectată prima literă și, bineînțeles, proprietățile ei. Vom folosi din efecte proprietatea de opacitate să-i activăm animația. Cu acest slider vedem modificarea opacității, care este exemplificată prin această linie în timeline. La început are deja creat un keyframe, dăm click dreapta pe el și îl facem linear. Bun, vom mai crea încă două keyframe-uri. Micșorăm puțin zona de lucru ca să avem o precizie mai bună. Primele două keyframe-uri le coborăm la valoarea 0 pentru a obține transparența literei S. Cel de-al treilea îl conduce la valoare maximă. Deci litera S inițial invizibilă va apărea. Bun, acum să extindem acest efect asupra întregului bloc de text. Pentru asta nu trebuie să acționăm asupra fiecărei litere, ci vom activa cascada, cum îi spune ProType Titler. Efectul s-a extins asupra primului cuvânt. Vom intra la proprietățile cascadei. La domeniu vedem că avem trei opțiuni. Efectul are loc asupra primului cuvânt sau cuvântului curent, asupra întregii linii de text sau asupra unui bloc de text. Folosim ultima variantă și am obținut exact ce ne doream. Literele apar pe rând, exact ca și cum ar fi scrise cu o mașină de scris. Bun, acum important ar fi să salvăm acest preset în colecții. Eu deja l-am salvat, îl voi șterge și îl voi salva din nou. Pentru asta vom folosi butonul de save, să-l redenumim ca să știm despre ce este vorba. Și acum îl vom putea folosi oricând. Închidem colecția. Să spunem că îl ștergem din timeline. Îl putem readuce oricând prin drag and drop și îl poziționăm în timeline. Acum să vedem cum putem modifica textul și dacă este nevoie sau nu să refacem toată animația. Pentru asta am pregătit deja un fișier text cu un text mai mare, Ctrl-C să-l copiem în clipboard. Revenim în ProType Titler, selectăm cu dublu click, am intrat în modul de editare, am selectat întregul text și cu Ctrl-V am introdus textul nostru, ieșim din modul de editare, micșorăm puțin zona de lucru să vedem despre ce este vorba. Vom putea micșora blocul de text și, bineînțeles, să încercăm să-l poziționăm în fereastra noastră.
Bun. Să vedem dacă am obținut ceea ce doream. S-ar părea că nu. Din cauza că textul nostru este mai lung, va trebui să mărim și durata clipului. Să o facem, să spunem, de 45 de secunde. Putem, din proprietățile cascade, de asemenea să mărim durata la aproximativ 80% din clip. Deci textul nostru va apărea în primele 80% din clip, iar apoi va rămâne pe ecran. Să vedem dacă am obținut ceea ce doream. Mărim puțin zona de lucru. Deci important este în momentul în care aducem noul text să nu ștergem vechiul text, pentru că va dispărea totul din timeline. Bine, putem oricând aduce din nou textul inițial. Să vedem acum și în preview-ul Vegas-ului textul nostru. Mărim clipul la cele 40 de secunde cât le-am stabilit. Și este aproape perfect. Vă mulțumesc pentru atenție, a fost Extremities. Salut!